Cărțile naționaliste de istorie românești și est-europene i-au imaginat ca trăitori în iadul de pe pământ. Cele turcești, dimpotrivă, ca trăitori în paradisul gheaurilor firește de pe aceeași planetă. Totul în numele științei. Aceleași izvoare, aceeași metodă, dar rezultate diametral opuse. Cum este posibil și până la urmă ce trebuie și pe cine să mai credem despre viața și statutul supușilor nemusulmani ai sultanilor otomani? Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe și sunt doctor în osmanistică, adică specialitatea care se ocupă cu studiul limbii, istoriei și culturii Imperiului Otoman. Și pentru că asta este specialitatea mea de bază, din acest an voi începe să vă vorbesc tot mai mult pe un subiect mai puțin înțeles, pentru că nici nu prea există specialiști. Adică despre viața, religia, limba, mentalitatea și, în general, istoria otomanilor. Vom intra inevitabil și în chestiuni mai de amploare din lumea și religia islamică. Însă, ca să putem face asta, trebuie ca efortul nostru să nu fie în van, adică producțiile noastre trebuie să ajungă la cât mai mulți oameni. Puteți ajuta, desigur, financiar, să ne acoperim costurile de producție, însă și mai de folos ar fi un gest cât se poate de simplu. În numele măriei sale, Vlad, trageți deci în țeapă butonul de abonare de mai jos. Efort minim, efect maxim. Exact 3/4 din privitorii noștri nu sunt abonați. Dacă chiar ne apreciați și doriți ca și alții să ajungă la noi, trebuie să hrănim algoritmul YouTube. De formă sau nu, abonarea dumneavoastră nu vă costă absolut nimic. Ajutați-ne să ajungem la 20.000 de abonați până la vară. De acum încolo o să vă bat regulat la cap cu această rugăminte. De dumneavoastră depinde dacă publicul larg va beneficia de informație acurată, științifică. Iar de nu, da, atunci să nu vă mai enervați că e internetul plin de bazaconii. Vă mulțumim! Vom vorbi astăzi despre statutul supușilor nemusulmani în Imperiul Otoman. De fapt, ce vă povestim aici este valabil cu diferite mici nuanțe pentru toată lumea musulmană. Ca să înțelegem mai bine contextul, să parcurgem pe scurt câteva detalii esențiale ale dreptului islamic, urmând să revin mai pe larg în episoade dedicate, în caz că există interes punctual. Dreptul și jurisprudența islamică, în arabă fiqh, este produsul aplicării de către învățații islamici avizați, ulama, în osmană ulema, a surselor primare islamice. Coranul, Suna, adică tradiția formată din mai multe povestiri, hadith, despre profetul Muhammad, familia și companionii săi și adunate postum în mari colecții. Consensul unanim al învățaților, ijma, și raționamentul prin analogie, qiyas, adică principiul după care dacă A este interzis și produce efectul X, iar B produce același efect, atunci și B trebuie interzis. Islamul, ca și creștinismul, este foarte departe de a fi monolitic, ori omogen. Acesta acoperind o mulțime de rituri și secte, dintre care publicul larg a auzit doar de suniți, adică de cei care recunosc pe cei 4 califi ortodoși care i-au succedat lui Muhammad, tradiția Suna, adică, și de șiiți, de la termenul Shia Ali, partida, gruparea lui Ali, care îl recunosc ca singur urmaș legitim al lui Muhammad doar pe vărul și ginele acestuia, Ali. Otomanii, ca și turcii de astăzi, sunt sunniți. Spre deosebire de creștinism, islamul are o mult mai puternică amprentă juridică, adică este reglementat mult mai detaliat. Nu-i de mirare, deci, că există un corpus foarte consistent de legi și principii juridice numit Sharia sau Sheriat în osmană și în turca de astăzi. În sunism există însă 4 școli juridice. Școli nu în sensul fizic de clădire ori instituție de profil,
ci de adepți ai unui anume mare învățat islamic și a disciplilor săi care i-au preluat și transmis mai departe învățătura. Aceste 4 școli sunt hanefiții, șafiiții, malechiții și hanbaliții. A nu se confunda aceste școli de jurisprudență cu cele teologice, spre exemplu cu cei foarte cunoscuți astăzi, nu numai de când cu statul islamic. Mă refer desigur la salafiți și la denominarea acestora wahabiții, care practic domnesc astăzi în Arabia Saudită. Imperiul Otoman, ca și turcii de astăzi, s-au raliat hanefismului, primind doar unele influențe minore de la alte școli. Potrivit școlii hanefite și nu numai, lumea se împarte în două, așa cum am explicat în acest short. Darul Islam, casa islamului, a păcii și ordinii, adică, și Darul Harb, casa războiului, a frământărilor, tiraniei și haosului. Odată ce un teritoriu din Darul Harb trece în casa islamului, devenind parte a așa numitelor ținuturi bine păzite în osmană Memaliki Mahruse, locuitorii sunt triați în conformitate cu religia lor. Dacă sunt oameni ai cărții, în arabă Ahlul Kitab, atunci au norocul de a nu simți la gât sabia ca să devină musulmani. Prin Ahlul Kitab sunt desemnați în Coran adepții unei religii formate în jurul unei cărți revelate. Aceștia sunt creștinii, evreii și sabatenii. Ca să fie totul clar, episodul de astăzi se referă doar la creștinii care locuiau în Imperiul Otoman și erau supuși direcți ai sultanului din Istanbul, Constantinopol. Prin plata unei taxe, practic de protecție, numită capitație, în arabă jizya sau în osmană jizie, la care în Imperiul Otoman se mai adaugă și alte taxe specifice, în special ispenge, acești noi supuși nemusulmani numiți zimmi își puteau exercita liber religia și erau protejați de orice abuz din partea autorităților care i-ar fi pus sub presiunea convertirii sau a plății tributului sângelui. Dar chiar așa să fie oare? Că de la teorie la practică e cam lung drumul și de obicei cam ca autostrăzile românești practic date în funcțiune. Dar chiar și în teorie, chiar așa să fie. Să ridice mâna și să o pună înapoi pe tastatură spre a ne scrie mai jos în comentarii cei care au vizitat Istanbul mai mult de 3 zile. Ați observat oare că mai toate, dacă nu toate, vechile biserici și mănăstiri stambuliote nu au clopotnițe la fel de vechi ca ele, ci unele improvizate, de obicei din tablă sudată. Asta pentru că din secolul XVI s-a impus tot mai mult interdicția trasului clopotelor în proximitatea cartierelor musulmane, mahale, de aici și mahala în română. Acestea fiind mai peste tot, era deci cam inevitabil să deranjezi pe vreun musulman mai arțăgos care te putea reclama la autorități. Mai mult decât atât, și ușile bisericilor trebuiau ținute închise, astfel încât același personaj arțăgos să nu fie cumva smintit de imagini sau de sunetele slujbelor creștine. Și uite așa, creștinii mai cu spirit de olten au inventat toaca. Păi ăștia umblă pe la Oltenia cu 2 ani. Eu interzis clopotul, ia clopotnița e deja dărâmată, bat cu ciocanul într-un lemn. Așa respect și legea otomană, care face referire doar la clopote, și pe cea din biserică. În plus, slujbele din biserică trebuiau să mențină o anumită limită de decibeli, astfel încât să nu treacă de ziduri către urechile pomenitului personaj arțăgos. Construcția de noi biserici era dificilă, iar în proximitatea caselor de musulmani de-a dreptul interzisă. Aceasta era chiar o strategie de epurare a creștinilor din anumite cartiere. Plantezi niște case de musulmani acolo, într-un cartier creștin, și subcircuitezi astfel viața religioasă a locuitorilor nemusulmani de acolo. Cu timpul, bisericile cad în paragină, iar unul câte unul creștinii se mută în alte cartiere unde au mai multă libertate. De multe ori însă, cu multe intervenții, relații și pungi zornăitoare, se puteau face multe, fiindcă banul nu pute indiferent de la cine vine, iar otomanii au știut mereu să fie deschiși și să facă pragmatic compromisuri. Nici repararea bisericilor nu era prea ușoară. Și în acest caz, îți trebuiau multe intervenții și necesitatea de a demonstra că respectivul locaș de cult se află într-o stare atât de avansată de degradare că, practic,
nu se mai putea sluji în el. Spre exemplu, este pomenit într-un protocol de curte a unui cadiu, adică judecător islamic, cazul unei biserici care era atât de crăpată că puteai privi prin ziduri tot cartierul vecin. Și atunci, cum să mai protejezi urechile, ochii și sensibilitățile pomenitului cetățean arțăgos? Aceleași limitări ori șicane erau valabile și în cazul evreilor. Însă nu se opreau aici. Deopotrivă pentru toți zimii, cu 3 de i. Creștini și evrei trebuiau să se distingă de musulmani și vizual, adică prin port, culoarea veșmintelor, accesorii și comportament public. De obicei, nu aveau voie să poarte turban, spre exemplu, iar unele culori rezervate lor aveau un înțeles destul de degradant ori batjocoritor. Bineînțeles, dacă aveai bani și relații, se puteau repede rezolva și astfel de probleme. Eu vorbesc aici doar de reglementări oficiale, nu și de practică. Nu aveau voie să poarte arme, cu atât mai puțin în orașe, unde de foarte multe ori nu aveau voie să intre călare pe cai, ci pe animale cu statut inferior, gen asini ori măgari. În cazul în care nu se judecau între ei, adică creștin cu creștin ori evreu cu evreu, se ajungea în fața cadiului, unde mărturia lor în fața celui a unui musulman era inferioară și deci necesitau un număr sporit de voci. Apropo, acest principiu era valabil și în cazul femeilor, chiar și a celor musulmance. Mărturia unui creștin împotriva unui evreu era însă egală cu a părâtului și invers. Din fericire, otomanii au fost birocrați desăvârșiți pentru acele vremuri. Curțile cadiilor, fără excepție, drept pentru care ne-au supraviețuit multe protocoale ale acestora adunate în registre, cel mai cunoscut și cercetat printre osmaniști fiind cel din Skopje, Macedonia. Dacă aveți curiozități, aruncați aici o privire, fiindcă este publicat. Nici curțile cadiilor din Constanța ori Megidia nu au fost mai puțin productive, însă din tonele la propriu de materiale, până acum, din păcate, nu s-a publicat nimic. V-am povestit că una erau principiile șeriatului și alta ce se întâmpla în practică. Și nu mă refer aici la aspectele ilicite și la interacțiunea umană de zi cu zi. Un exemplu care sare din prima în ochi este așa zisa darea sângelui, devşirme în otomană, după care erau recrutați copii de la populațiile creștine ale Balcanilor. Acești copii ajungeau să ocupe posturile de birocrație a Imperiului, având chiar șansa, după convertire, instrucție și acumulare îndelungată de experiență, să ajungă mari veziri, adică pe locul 2 după sultan. Dintre acești recruți, cei mai puțini înzestrați intelectuali, ajungeau în regimentele de trupelor de curte, capăculu, printre care și celebrii ieniceri. Deci pe aceștia am vorbit iarăși aici. V-am mai spus mai înainte că plata capitației trebuia să-i protejeze pe creștini de orice abuzuri fizice, spirituale ori materiale, taxări nereglementate, etc. Sesizați că ceva nu se pupă deloc între devşirme și plata gizielei. Câtă vreme o plăteau, nimeni nu ar fi avut voie să se atingă de familiile lor. Cel puțin școala hanefită pe care o urmau otomanii nu permite deloc așa ceva. Unii istorici au încercat să explice această practică cu presupuse influențe ale școlii șafiite. În realitate însă, explicația este cât se poate de simplă. Otomanii au preluat și perpetuat un obicei larg răspândit în Mediterana Estică și în Egea, atunci când și-au făcut ei apariția pe scena istoriei, în prima jumătate a secolului al XIV-lea. Orice principe, familie domnitoare, lord și warlord local se înconjura pe atunci cu gărzi ori trupe de elită recrutate din prizonieri de război ori cumpărate de pe bogata piață de sclavi, majoritatea acestora fiind desigur creștini. Spre oprobiul papilor care au intervenit repetat pentru a-i forța pe creștini să-și mai înrobi ori comercializa confrații.
Șeful celebrei companii catalane de mercenari chiar a fost amenințat cu excomunicarea. Acești oșteni erau numiți în greacă Ianițarii sau cu o altă pronunție Ianițarii. Cum în limba turcă și în osmană nu există sunetul ț, acesta era reprodus prin c. De aici Ienicerii în loc de Ianițarii. Mai târziu, otomanii au încercat să explice acest termen, ciudat pentru urechile lor, apelând la ceea ce se numește etimologie populară, adică asocierea unui cuvânt străin cu înțelesul unor cuvinte familiare. Așa s-a născut etimologia ieni, nou, ceri, oaste, deci oaste nouă. Și cu acest înțeles a și intrat în cărțile noastre de istorie. Însă dumneavoastră, ca oșteni de elită ai Băriei Sarai Vlad, sunteți mai bine informați și cunoașteți ce și cum. Vorba lungă, sărăcia omului. Să nu pierd din ochi, deci unde vreau să ajung. În concluzie, otomanii au perpetuat o practică militară foarte pragmatică și ieftină, adoptată de mai toți, deopotrivă de lorzi creștini și de alți emiri musulmani. Incompatibilitatea dintre șeriat și defșirme dovedește încă o dată flexibilitatea și pragmatismul politico-militar otoman. Aceasta a fost, de fapt, și cheia succesului otoman. Au reușit să se adapteze și să fie flexibili în interacțiunea cu ceilalți, atâta vreme cât puteau profita din asta. De menționat că otomanii sunt singurii musulmani care au practicat darea sângelui, cu toate că nu sunt singurii care se bazau pe birocrați și trupe de sclavi. Până și selgiuchizii înaintea lor, ori mamelucii în Egipt, ori Siria de astăzi, o practicau pe scară largă. Însă aceștia se aprovizionau de regulă din prizonieri de război și de pe piețele de sclavi. Așa au început și otomanii, însă mai târziu a extins această practică la populațiile supuse, nemusulmane, la zinii adică, și au instituționalizat-o. Însă numai în Balcani. Atenție mare! Și iarăși, să vă repet, până vă iese asta din cap, cu totul. Așa cum am spus aici, de la plata sângelui erau excluși evreii, țiganii și vlahii, romanofonii, adică. Nu avem absolut niciun document oficial care să arate ridicarea de copii de la aceste trei populații. În schimb, fără număr de la toți ceilalți creștini. Și asta pentru că cele trei grupuri erau semi-autonome și până la un punct se administrau și judecau singure după legea lor. Vlahii cel puțin mai aveau în bună parte și un rol militar strategic, ei furnizând trupele de derbegii care păzeau trecătorile, podurile și drumurile, și de voinuc, adică în otoman. Și abia dacă se simțeau nedreptățiți de decizia judecătorului vlah, a bulibașii ori a rabinului, aceștia se duceau cu jalba în proțap la cadiu. Iar dacă erau acuzați de chestii grave, precum omorul, ori brigandajul, tâlhăria, adică, în funcție de timpul istoric, erau duși direct la cadiu. După ce am spus până aici, se pare că o să-mi pierd statutul descoperit de unii privitori ceva mai perspicaci, de prieten ori sclav al sultanului Erdogan. O să mă laude poate naționaliștii de data asta. Dar hai să-i calmez pe toți și în bună tradiție de imparțialitate a omului de știință, se las pe toți să mă înjure în cor, fiindcă nu spre lauda privitorilor sunt eu aici, ci din respect pentru acuratețea științifică, istorică. Vă place ori nu, adevărul tot ăla rămâne și nu-i pasă cătuși de puțin de sentimentele unuia sau altuia. Adevărul este pentru creier, nu pentru inimă. Noi nu producem aici nici ficțiune istorică și nici propagandă. Dacă vreți să aflați mai multe despre tema abordată aici, vă recomand cu căldură cartea unuia dintre profesorii mei. Aici în versiune românească și englezească. Domnul Panaite este de departe cel mai avizat specialist de la noi pe dreptul islamic și aplicarea acestuia în țările române. Cum spuneam, istoricii se bat de pe două poziții aparent ireconciliabile. Ca reacție la tezele naționaliste care îi făceau pe otomani cu ou și cu oțet, istoricii mai nou tind să-i cam idealizeze pe acești otomani. Adevărul trebuie însă căutat, ca de obicei, pe la jumătate. Au avut creștinii o viață bună în Imperiul Otoman?
Comparativ cu musulmanii, nu, fiindcă plăteau mai multe impozite și unele drepturi erau vizibil îngrădite. Și de nu rare ori au suferit în urma pogromurilor. O duceau mai bine mulți creștini supuși sultanului decât unii creștini din monarhiile centrale europene? De la caz la caz, surprinzător, da. Ortodoxi, sătui de presiunile catolice, au fugit la otoman, unde, dacă plăteau ce plăteau, nu mai bătea nimeni la cap să-și lase religia. În plus, în Imperiul Otoman nu exista iobăgie ori șerbie. Deci, vă dați seama ce tentant era pentru un iobag din Ungaria să fugă peste Dunăre la otomani. O duceau evreii mai bine în Imperiul Otoman decât în Europa? O duceau mai bine creștinii în Imperiul Otoman decât au dus-o musulmanii în peninsula iberică după Reconquista? Definitiv da, fiindcă nu au fost alungați ori convertiți în masă. Șicane și presiuni de tot felul au existat, bineînțeles, însă nu la proporțiile din vest. Deci pentru acele vremuri, otomanii și musulmanii în general îi tratau mai bine pe cei de altă credință? Definitiv da, însă selectiv, dacă aveau o religie revelată. Da, însă doar privit în contextul timpului, unde violența și intoleranța erau mult mai răspândite decât în Europa zilelor noastre. Erau otomanii și musulmanii în general toleranți, așa cum pretind mulți istorici sătui de narativele naționaliste? Foarte probabil nu. Erau doar pragmatici. De ce să elimine orbește o sursă de venituri constantă? În loc să-i alunge ori convertească pe evrei și creștini, le cereau taxe în plus, taxe deloc neglijabile. Ca să închei, vă povestesc și dumneavoastră o anecdotă reală, care vă va deschide ochii despre esența acestei așa zise toleranțe. În secolul al XIII-lea, un mare vezir mameluc scria sultanului său despre realitățile deplorabile ale visteriei. Își deschide scrisoarea oficială prin a-l felicita pe sultan pentru zelul său vrenic de calea lui Allah, de convertirea necredincioșilor. Formalități. Apoi trece la subiectul propriu-zis, rugându-l, implorându-l practic, să o lase mai moale, fiindcă s-au înjumătățit veniturile și dacă va continua cu același elan și politică și în noul an, sultanul nu mai avea cu ce să-și plătească armele și armata și nici finanța moschei și hamamuri fastuoase. Deci, toleranța trece prin stomac. Pentru cei ce au urechi să audă și creiere să înțeleagă, otomanii s-au dovedit a fi manageri și afaceriști mult mai buni decât europenii, drept pentru care au lăsat o amprentă atât de lungă în istorie. Iar eu mi-am lăsat aici amprenta în numele Măriei sale Vlad, căruia este dedicat acest canal, care vă îndeamnă insistent să vă abonați și care vă transmite prin mine umilul lui Logofăt și Dumnezeu să vă veselească.